serialul Când ești singur, la ce te gândești? Sosește în stație la linia, episodul numărul 4. Era odată pe timp de toamnă cu soare și cer senin. Serialul circulă fără oprire până când te vei fi îndrăgostit. Irevocabil de București. Este deja ora prânzului. Ce repede s-a evaporat trupa mea de tătari. Or fi uitat ceva prin bănci? Poate ar trebui să arunc o privire. Cum să nu? Uite împrăștiatul de Ștefan cum și-a uitat el, fără nicio grijă, sticla de apă și paharul în bancă. Doamne ferește să mă asculte ei vreodată pe mine. De câte ori nu le-am spus? Ia să vedem, copii. Ne-am strâns lucrurile de pe bancă și le-am pus în ghiozdan. Ne-am adunat gunoiul din bancă și l-am dus la coș. Știm ce teme avem pentru mâine. Am 3 dauri și asta înseamnă că sunteți liberi. Bună ziua! De câte ori nu le-am spus? Și tot mai găsesc câte ceva de pe urma lor. Să merg să pun sticla cu apă și penarul la dulap și apoi să stau 2 minute la catedră pentru a verifica situația din catalog. Ia să văd. Da, Ștefan a rezolvat exercițiul bonus de la matematic. Nici nu mă așteptam. Era să uit de Gabriela, care m-a emoționat cu poezia pe care a recitat-o astăzi la limba și literatura română. Eduard mi-a lăsat flori și un bilet pe catedră. Ce plină de răsplată este șansa de a citi, la finalul unei zile de muncă, câteva cuvinte înghesuite pe o foaie ruptă în viteză din mijlocul unui caiet de matematică. Doamna învățătoare, sunteți cea mai bună. Mi-a plăcut tot ce am învățat astăzi. Vă iubesc, Eduard. Cum să mă pot supăra pe ei sau să vin acasă tristă? Ei pur și simplu nu mă lasă. Bună ziua, doamnă învățătoare! Ați tresărit. Când sunteți singură, la ce vă gândiți? Bună, Dragoș! Verificăm situația din catalog, rememorând evenimentele zilei de astăzi. Ai venit să-mi aduci oferta sportivă pentru cei din ciclul primar? Negreșit. Este momentul ca micii dumneavoastră tătari, așa cum ne spuneați cu drag și nouă când aveam anilor, să aplice întâiul proverb pe care îl predați. Men sana in corpore sano.
Aveți în această cutie 30 de cataloage în care este detaliată oferta cluburilor sportive din București. În funcție de timpul pe care îl aveți mâine, vă rog să împărțiți câte un catalog fiecărui elev, încurajându-i să facă pasul important spre alegerea unui sport. Nu-ți face griji, mă voi ocupa de acest aspect fără amânare. Îți mulțumesc că-ți pasă de ce se întâmplă cu tinerii din școala noastră. Mulțumită ție, copiii noștri se bucură de ideea de a face mișcare și de a vedea sportul drept o normalitate a fiecărei zile. Proiectul acela aleargă pentru visul tău, pe care l-ai dezvoltat în școlile bucureștene, a fost un real succes. Planul tău de a micșora distanța în comunicare dintre școală și elevi prin sport a dat roade neașteptat de frumoase. Fiecare elev și-a înscris visul în concurs, a alergat pentru el și la final, dacă se regăsea printre câștigători, primea instrumentele spre a-l împlini. Pentru cei care nu au reușit să se numere în fruntea clasamentului, s-a organizat ateliere de consiliere a visurilor acestora. Ce pot să-ți spun? Copiii au fost încântați de această provocare, ceea ce este un foarte bun indiciu de a continua drumul acesta pe care ai pornit. Mândria pe care o încearcă inima mea de fiecare dată când vii să-i ademenești pe elevii noștri cu noi și noi idei, nu ți-o pot descrie. Mă simt cu adevărat un om care și-a respectat cu adevărat regulile menirii sale. Voi reveni întotdeauna cu mare drag, doamna învățătoare. Vă doresc un an școlar rodnic, plin de zâmbete și reușite. Sărut mâna, doamna învățătoare. Bună dimineața, doamna învățătoare! Mă scuzați că am întârziat, doamna învățătoare. Vă place desenul meu, doamna învățătoare? Eu nu am înțeles, doamna învățătoare. O primăvară frumoasă, doamna învățătoare. Pot eu să-i la tablă, doamna învățătoare? Bună ziua, doamna învățătoare. Rămas bun, doamna învățătoare. Ce mai faceți, doamna învățătoare? Sunt mai bine de 40 de ani de când trăiesc în religia lui, doamna învățătoare. Chiar a întresărit. Avea dreptate Dragoș că gândul meu era undeva în largul amintirilor mele, undeva aproape de o linie pe care aș numi-o cu dificultate a orizontului, o linie mai degrabă a începutului. Am răspuns multor întrebări, iar dacă nu dețineam răspunsul, inventam unul cât ai zice pește. Dar oare ce pot eu inventa în fața lui când sunteți singură? La ce vă gândiți? Nimic, da, nimic. Sau poate aș căuta un răspuns plin de adevăr. Deci, eu când sunt singură, la ce mă gândesc? Ce întrebare, la ce mă gândesc când sunt singură? La cât de bogată sunt! Uneori mă simt un imperiu, alteori cred că sunt o mare în care se varsă o multitudine de fluvi. Sunt atât de bogată încât nu ar mai fi nevoie să muncesc până la finalul zilelor mele. Averea pe care o am mi-a permis să-mi cumpăr o tinerețe eternă. Luxul s-a instalat la mine în destin în ziua în care am devenit învățătoare. Da, sunt învățătoare și da, sunt bogată.
Sufletul meu este ca o mică Elveție, plin de bănci în care se găsesc depozitate lingouri de copilărie, bancnote de fericire, de iubire, de naivitate, de libertate și monede de liniște, de visare și de curiozitate. Eu nu am voie să îmbătrânesc. De la o serie la alta am devenit din ce în ce mai tânără. Cine m-ar privi ar putea spune cu mâna pe inimă că eu am rămas la intervalul de vârstă 6-11 ani. Nici nu aș putea avea o altă vârstă, căci aș da faliment, bogăția mea ducându-se pe apa sâmbetei. Datorez tot ce am, tot ce sunt, tot ce simt și tot ce gândesc Bucureștiului. Anul 1964 și Bucureștiul au pus peste noapte de un complot, aruncând zarurile viitorului pe harta destinului meu. M-au smuls din clinceniul natal și m-au învățat cum să mă îmbogățesc, până când a început să-mi placă senzația aceasta de avuție, nimeni neputând să mă mai oprească. Într-o zi m-am trezit în București, într-un ocean de oameni și în fața unei admiteri la un liceu care îmi promitea că mă va face învățătoare. Geamantanul pe care l-aveam era atât de mare încât nimeni nu îl putea vedea. Material, nu aveam nimic mai mult decât ceea ce purtam pe mine. Unicul meu bagaj cuprindea o grămadă de ore în care mă prefăceam că învăț mătura, ursul de pluș, o păpușă și o riglă, să scrie, să citească, să socotească, dându-le note și încheindu-le mediile într-un catalog fabricat din copertele unui caiet studențesc. Și acum mi-l amintesc. Acest bagaj, abia dacă reușea să-mi țină curajul drept în fața sutelor de concurenți, a fost cel mai sărac moment al vieții mele. M-am simțit mică, un grăunte de nisip pe o plajă imensă. Cu toate acestea, au existat două momente care au transformat singurătatea mea într-un tsunami imprevizibil și devastator. În noaptea dinaintea examenului, am visat-o pe mama, în cămașă de noapte albă, atât de albă că ai fi crezut că întreaga ninsoare a lumii ar fi troienit-o. Avea fruntea plecată și mâinile împreunate într-o rugăciune fierbinte. Atât de puternic se ruga încât m-am dat jos din pat, încercând să o opresc și să o rog să meargă la culcare, fiindcă era trecut de miezul nopții. Mama nici nu-mi dădea atenție. Am întins mâna să-i ating umărul drept, dar mama nici nu se clintea. M-am trezit cu fruntea asudată și cu o încredere deplină că rugăciunea fierbinte a mamei îmi va fi călăuză a doua zi. Aveam să aflu mai târziu, ce-i drept, că mama se rugase în acea noapte, că fusese îmbrăcată în cămașă de noapte albă și că nu contenise un minut fără a se gândi la mine. Eu cred că Dumnezeu a vrut să-mi întărească forțele, arătându-mi în vis rugăciunea fierbinte a mamei. Am devenit și mai încrezătoare în reușită, când din marea aceea de oameni, o femeie mică de statură și cu ochii pătrunzători se îndreptă către mine, spunându-mi: "Nu-ți fie teamă, Lia, șansa este de partea ta." Era fosta mea învățătoare, care
m-a molipsit și pe mine de această boală frumoasă care se numește omul de la catedră. Din acel moment și până în clipa de față, nu am părăsit catedra nici măcar un minut, îmbogățindu-mă cu foamea lui flămânzilă din povestea lui Harap Alb. De 44 de ani, fiecare an din viața mea începe toamna și se termină vara. Am în fața mea ultima toamnă și ultima vară din munca mea ca om al școlii. Am în față ultimii mei tătari. Aceasta este ultima mea clasă a patra, ultima mea promoție. Promoția 2012, căreia nu-i plăceau poveștile și fuga de la școală îi era un obicei, până când s-a îndrăgostit pe negândite de ea. Ce lipsită de viață este această clasă fără tătarii mei, singurii cotropitori ai sufletului meu. Îi por cu mine chiar și în lipsa prezenței lor fizice. Prima bancă, Sabrina Șovan. Ai manșeta desprinsă. Auzi, Miruna, am și o nefăită cu mă de șters. Hai că am văzut-o că eram pe narul tău în pauza trecută. Miruna, eu cu cine vorbesc? Poftim. Rândul de la ușă, ultima bancă. Ștefani Stodor. Nu mai sta cocoșat și ține capul drept. George, unde merge să jucăm fotbal după? George, auzi? La mine în spatele blocului vorbim după. Ia. Aha. Banca a doua, rândul din mijloc. Cătălin Iacoban. Ți-a căzut stiloul. Ia, atenție! Clasa a patra, ia fiți atenți! Scoateți o foaie de hârtie. Doamna învățătoare, dăm test? Da, nu e o glumă, dăm test. Oricum, nimic nu ne mai sperie acum. Ne-ați învățat să nu ne temem. Vă rog să notați. Gânduri pentru doamna mea învățătoare. Vă doresc succes! În cei 4 ani ne-ați învățat atâtea lucruri, ați însemnat totul pentru noi. Ați avut răbdare să vă aplicați asupra fiecăruia cu mult drag, să ne ajutați și să ne încurajați mereu. Am fost o echipă, o familie, pentru că ați știut cum să ne uniți. Dacă am fost triști, ați venit mereu peste noi, cu paradisul dumneavoastră de cuvinte. Pentru mine, veți rămâne mereu izvorul nesecat de sfaturi bune și gânduri frumoase din care mi-am potolit setea de adevăr și puritate. Cu drag, eleva dumneavoastră, Șovan Sabrina. Mă întreb dacă vă mai amintiți prima zi de școală. Era odată pe timp de toamnă, cu soare și cer senin. Mi-amintesc toate boacanele pe care le-am făcut. Uneori făceam rău și vă supăram. Alteori eram atât de haios cât făceam toată clasa să râdă în hohote. Mie îmi pare rău că uneori vă supăram. Oare mă veți ierta? Pentru mine sunteți oaza mea de pace sufletească. Vă mulțumește pentru tot. Istodor Ștefan. Vă mulțumesc pentru toate momentele în care dumneavoastră ne-ați învățat să discernem binele de rău. Ne-ați învățat că faptul de a fi elev este o responsabilitate și că nimic în viață nu se obține fără muncă și seriozitate. Sunt conștient că v-am supărat adeseori, când dumneavoastră meritați doar flori. Cu mult respect, Iacoban Cătălin.
Acestea sunt cuvintele care descriu cel mai bine natura bogăției mele. Da, sunt necrezut de bogată pentru că un București m-a lăsat să fac avere. Lucrez de 44 de ani în învățământ, la școala cu clasele 1-8, numărul 1 Sfinții Voievozi, din sectorul 1, București. Datorez totul Bucureștiului, pentru că știu că pe orice stradă din acesta aș merge, aș găsi pe cineva care să-mi spună "Bună ziua, doamna învățătoare!" sau "Ce mai faceți, doamna învățătoare?" Bucureștiul întreg încape în inima mea. Nu este o batjocură a caracteristicilor geografice. Bucureștiul chiar încape în inima mea. El este alcătuit din toate inimile pe care le-am iubit și le-am învățat să țină stiloul în mână. Eu și Bucureștiul avem un lucru în comun: nu îmbătrânim niciodată. Eu mă regenerez din tinerețea elevilor mei, iar el din tinerețea poveștilor oamenilor care îl populează. Există undeva în versurile vieții noastre un refren care nu obosește să se repete. Pe cel al Bucureștiului îl țin secret, dar al meu este extrem de simplu. Începe întotdeauna în septembrie și sună cam așa: era odată, pe timp de toamnă, cu soare și cer senin. Ați ascultat serialul Când e singur, la ce te gândești? Episodul numărul 4. Era odată, pe timp de toamnă, cu soare și cer senin. Au interpretat în rolul învățătoarei Lia Dometi, Ana Maria Fulga; în rolul atletului Dragoș Dea, Maximilian Dobrescu; în rolul elevei Sabrina Șovan, Antonia Maru; în rolul elevului Ștefani Stodor, Alexandru Tănăsescu; și în rolul elevului Cătălin Iacoban, Mihai Mocnaș. Serialul Când e singur, la ce te gândești? Este o producție a Colorimetrului Cultural 2013. Pentru mai multe detalii, accesați www.colorimetrulcultural.ro.